România nu a primit votul în Consiliul JAI pentru a intra în spațiul Schengen. Printr-o decizie contestată de toată Europa, România nu a fost acceptată în spațiul Schengen după ce s-a opus Austria. O informație de breaking news acum. Austria rămâne fermă pe poziții prin vocile cancelarului și ministrului de interne. La finalul anului trecut, aderarea României la Schengen a fost din nou respinsă, menținând astfel controalele de la frontierele cu vecinii din Uniunea Europeană. Mai mult ca niciodată, această decizie a creat o emoție națională, iar politicienii s-au simțit obligați să fie în ton cu societatea. Bună seara! În calitate de prim-ministru și cetățean român, doresc să încep prin a exprima profunda dezamăgire față de lipsa consensului la nivelul Consiliului JAI de astăzi în ceea ce privește aderarea României la spațiul Schengen. Astăzi au votat total incorect împotriva a României și a românilor. Însă în spatele declarațiilor populiste se ascunde un adevăr pe care oamenii din sistemul vamal îl cunosc foarte bine. Nu toți politicienii își doresc intrarea în Schengen și eliminarea controalelor din vămi, pentru că aceste controale sunt o sursă de bani negri care alimentează un sistem piramidal care pornește de la oamenii din ghișee și ajunge până în vârful clasei politice. Da, a fost o bucurie când am intrat în Schengen și s-a rămas pe zona asta. Cei care gestionează politic vămile ar pierde niște surse de venit și pentru ei și pentru partide. Am început această investigație după ce anul trecut mai multe surse care lucrează în punctele de frontieră ne-au prezentat probe ale corupției dintr-o zonă mai puțin cunoscută a sistemului vamal, Compania Națională de Administrare a Infrastructurii Rutiere, CNAIR, care, între altele, gestionează și fluxul traficului de mare tonaj la ieșirea și la intrarea în țară. Controlorii CNAIR aflați în punctele de frontieră taxează fiecare tir în funcție de dimensiuni, greutate și, în unele cazuri, în funcție de vechimea camionului. Un lucrător vamal ne-a trimis un fragment video din care reiese că, indiferent de naționalitate, șoferii de marfă care tranzitează vămile românești știu cum funcționează lucrurile. Ne va rula? 5. Kaç? 500. 500 lira? Niye? Hayırdır, bizi şey mi yapıyorsun? Ia arăt-mă. Bizi kayda alıyorsun. Vezi pasport? În acest caz, interesul controlorului aflat în ghișeul CNAIR se concentrează spre pașaport și nu spre șpaga plasată în el. Iar neobișnuitul situației se vede și pe fața șoferului de tir, care nu înțelege cu ce a greșit. El mă. Trece aici așa. Trece aici la coleg. Nu stăm de vorbă. Gata. Ia-ți paralele de acolo. Hai, lasă-l. Abi, kaç para var burada? Alo? Neye verdi bu para? Într-un alt punct vamal, un lucrător filmează cu o cameră ascunsă o altă situație care arată că șoferii sunt obișnuiți cu sistemul de șpăgi de la noi. Acum vom vedea cum se oferă 500 de euro pentru că au amărâtă de mașină să nu plătească autorizația de acces la rețeaua rutieră în valoare de 1000 de euro. 500 euro. Extra. You have 500 euro. Ia-ți-vă, hai jos. Are 500 de euro. Tentativa de mituire are loc în parcare, după ce șoferul și-a manifestat în prealabil intenția de a da șpaga atunci când a ajuns la ghișeul CNAIR. Funder, nu straf. No straf. Funder full? U Bulgaria șef. Da. No straf. Ia. Funder bețele. No straf. Și în acest caz, șoferul e uimit de refuzul funcționarului român de la frontieră, așa că insistă. Funder, no straf. Corect. Ok? Amestecând cuvinte din mai multe limbi, șoferul încearcă să explice celui cu care vorbește că alți colegi de ai lui au fost mai înțelegători. Șef, andere colege. Andere colege, da. When? Ja, dam 500.
Euro? Ander Kollege. Nee, 6. Aha. Spreche. Aha. Da? Ja. Și coleg, straf, no straf, go. Șoferul turc încearcă să evite o taxă de 1000 de euro impusă pentru camioanele second-hand care tranzitează România și care au fost cumpărate din Uniunea Europeană pentru a fi înmatriculate în țări din afara spațiului comunitar. Din informațiile adunate de Recorder, rezultă că într-un regim de funcționare normal, încasările provenite din această taxă ar trebui să ajungă și la circa 1 milion de euro pe an, într-un singur punct vamal. Statisticile statului român arată însă că în ultimii ani aceste încasări au fost de ordinul câtorva mii de euro. Am petrecut mai multe zile urmărind activitatea din văm pentru a desluși cum funcționează circuitele șpăgilor din punctele de frontieră. Sunt nedormit de 2 zile. Stau în această mașină cu o improvizație ca să nu fiu văzut din față. Geamurile astea sunt fumurii. La Calafat am descoperit că multe dintre tirurile cu numere provizorii ocoleau coloana de așteptare de 10 km și se duceau direct spre zona ghișeelor, ca și cum ar fi avut o înțelegere dinainte stabilită. Am urmărit un astfel de camion și am descoperit că la câțiva metri de ghișee era preluat de o persoană care părea specializată în dirijarea unor astfel de operațiuni. Nu vine să cred. Din șaua bicicletei, omul pare să aibă o mare autoritate în punctul vamal de la Calafat. La indicațiile sale, șoferul de tir încalcă orice regulă rutieră pentru a ajunge la ghișeu. Funcționarii de la vamă par obișnuiți cu astfel de practici și nu intervin în niciun fel. După ce rezolvă situația camionului pe care îl preluase, omul cu bicicleta își caută în grabă următorul client. Ce? Cum să-l bag în față? Cine pot să-l bag în față? Mă ajut să-l bag în față sau ce? Camionul. E mare? Da. Așa. Câte până are? Peste 7. Unde ești? Dar cum mă ajuți aici să trec de pod? Bă, eu am 4 zile aici. Da? Eu sunt toate regulile. După câteva luni ne întoarcem în vama de la Calafat și îl găsim pe omul nostru în același loc. Are o bicicletă mai bună și își continuă treaba de zi cu zi. Aflăm că îl cheamă Bodo și că se ocupă în special cu dirijarea camioanelor care trec în față. Acest lucru nu ar fi posibil fără acordul tacit al lucrătorilor vamali, cu care pare să se cunoască foarte bine. Trecerea peste rânda transporturilor de marfă este o altă modalitate de colectare a șpăgii în vămile românești, în condițiile în care, în unele perioade, timpul de așteptare ajunge și la 20-30 de ore. În urmă cu un an, într-o altă vamă din România, 6 polițiști de frontieră au fost reținuți după ce procurorii au arătat că luau șpagă de la transportatori pentru a-i trece peste rând. Astfel, în cursul anului 2021, agenți de poliție din cadrul Poliției de Frontieră Borș au pretins și primit sume de bani cuprinse între 50 și 100 de euro de la conducătorii camioanelor de transport marfă pentru a le facilita acestora reducerea timpilor de așteptare. În vama Giurgiu aveam să surprindem un fenomen similar, de această dată cu un transport agabaritic. Numai că la capătul coloanei nu mai era un om pe bicicletă, ci chiar un polițist de frontieră care nu a văzut nimic în neregulă. Ce ați făcut? L-ați băgat pe ăsta în față? Nu l-am băgat în față, domnule. Am făcut loc la turism. La ce? La... Păi ăsta a depășit toată coloana. Pentru că sunt jurnalist. Și vreau să știu de ce l-ați băgat pe ăsta în față. Trebuie să întrebați un purtător de cuvânt să vorbească despre punctul de frontieră, nu pe mine. Eu am degajat traficul. Am înțeles. Vedeți că e aglomerat. Dar nu să faci așa. Continuăm să urmărim transportul agabaritic, care ajunge în punctul de control al CNAIR. În mod normal, un asemenea transport trebuie măsurat și taxat în funcție de acești parametri. Numai că în cazul de față, trailerul trece vama fără să-i fie aplicate aceste proceduri.
Arătăm imaginile unui angajat din Vama Giurgiu, care ne confirmă că normele au fost încălcate. Deci avem acest transport care e aici, filmat chiar aici, în punctul ăsta. Da. Acest transport trebuia măsurat? 100%. Deci ar fi trebuit să vedem un lucrător lungimea, care... lățimea și înălțimea lui trebuie automat verificat prin măsurătoare. Iar dacă el a trecut fără să fie măsurat, putem bănui că au căzut la mica înțelegere? Posibil. Au validat ceea ce a solicitat transportatorul pe autorizații. Adică? Nu au comparat-o, a zis, e adevărat. Au mers așa, bine. E bine ce aveți dumneavoastră. Ceea ce e complet ilegal. Sigur. Este sarcina de serviciu să verifice, să compare ceea ce există în autorizație cu ceea ce există în realitate. Da. Ei cu ce ar fi măsurat acest transport? Ruleta omologată și bastonul telescopic pentru înălțime. Alex, se vine la pont. Mă numesc Florin Rădoi, am 55 de ani, lucrez de aproximativ 29 de ani pe același post, șeftură la ACI Giurgiu, Agenția de Control și Încasare Giurgiu. Deși la documentarea acestui material au participat mai multe surse din interiorul sistemului, Florin Rădoi este singurul care a avut curajul să vorbească fără să-i protejăm identitatea. De ce v-ați hotărât să vorbiți acum? Pentru că sunteți singura mea speranță. Speranță că ce? Că se va rezolva ceva. Imaginați-vă că am 29 de ani, peste 2 luni am 29 de ani în sistem și sunt șanse mari să plec din sistem. Dar vreau să plec cu fruntea sus. În acești ani, Rădoi a fost martor la mai multe ilegalități săvârșite la Vama Giurgiu. Un exemplu pentru care am reușit să obținem și probe video s-a petrecut anul trecut la punctul de trecere dinspre Bulgaria spre România. Pe tura mea este cântărită această betonieră în jur de ora 6:20, 6:30 dimineața, betonieră care are depășiri constructive. Nu se pot diminua printr-o recântărire, adică printr-o reașezare a mărfii. De ce? Pentru că este un utilaj, practic. În urma cântăririi, transportatorul este anunțat că trebuie să plătească o taxă de 800 de euro. Dar șoferul nu plătește nimic, ci se retrage în parcare și așteaptă să se schimbe tura în care lucra Florin Rădoi. Cine a intrat după mine a stabilit că are mai puțin cu aproximativ 3 tone, 4 tone și una peste alta avea de achitat în jur de 800 de euro și în urma cântăririi mele, da, după care în urma recântăririi lui a stabilit la care decât 50 de euro recântărire, care este un tarif standard. Cum a fost posibil ca un utilaj să piardă în câteva ore 4.000 de kilograme, încadrându-se astfel la o taxă considerabil mai mică? Fiecare camion care intră în țară este obligat să treacă peste un cântar aflat pe banda din fața ghișeului CNAIR. Acesta măsoară în timp real greutatea transportului și este extrem de precis câtă vreme camionul se încadrează corect între limitele marcate cu balize. În lipsa balizelor, tirul poate călca cu roțile pe marginea dispozitivului, diminuând greutatea reală. În imaginile surprinse de camerele de supraveghere se vede cum 2 bărbați ies din cabina lucrătorilor vamali, iar unul dintre ei înlătură baliza care marchează limita din dreapta a cântarului. Imediat, betoniera este adusă din nou către cântar, iar de această dată se poate observa cum utilajul este condus în extrema dreaptă a cântarului. Sursele noastre spun că această metodă de fentare a cântarului la transporturile agabaritice este folosită frecvent în toate punctele de trecere a frontierei, pentru a colecta mita de la transportatorii care vor să fenteze taxele. Tot anul trecut, Florin Rădoi a surprins un caz similar, numai că încărcătura tirului și implicit taxa pe care ar fi trebuit să o plătească erau mult mai mari. Un transport 30 de metri lungime. Am cântărit. Am constatat că are 106 tone, fără a avea însoțire de către poliție, fără a avea autorități speciale de transport emisă de administratorul drumului în speță noi. În timp ce cântarul din Vama arată peste 100 de tone, transportatorul declarase în documente, pe propria răspundere, o încărcătură de 55 de tone, de 2 ori mai puțin decât în realitate. Dacă ar fi fost taxat doar pe baza declarației pe proprie răspundere, transportatorul ar fi trebuit să plătească 1500 de euro. În schimb, taxa pentru un transport de 106 tone ajunge și la 30.000 de euro, întrucât pe traseu riscă să producă daune majore infrastructurii rutiere.
Într-un document intrat în posesia Recorder, CNAIR confirmă incidentul de la Vama Giurgiu și vorbește nu doar despre o fraudare a bugetului de stat și degradări semnificative ale sectoarelor de drum, ci și despre riscuri majore privind siguranța celorlalți participanți la trafic. Cu toate acestea, controlorul de trafic care a descoperit transportul la gabaritic nu avea să fie premiat în niciun fel, ci amenințat și ulterior sancționat. Mi s-a reproșat în acea seară când am depistat transportul că ei schimbă miniștrii, unul ca mine, nimeni egal cu 0. Și a doua zi, paradox, sunt chemat la sediul ACI Giurgiu la o ședință. M-am prezentat și acolo mi s-a dus la cunoștință că nu mai am acces pe pistă și atribuțiunile sunt restricționate. Ulterior mi-a desființat și postul de șef de tură. Firma care deținea transportul ilegal depistat de Florin Rădoi și ai cărei angajați l-au amenințat că își va pierde locul de muncă se numește Amy and Laura Spedition SRL. Este unul dintre cei mai mari transportatori din țară și este o societate condusă de soții costinași din Târgu Mureș, care se afișează pe rețelele sociale cu un stil de viață extravagant. Laura și Emi, costinași! Bună seara! Bună seara! Firma Amy and Laura Spedition e cunoscută la nivelul conducerii CNAIR ca fiind una care comite ilegalități în mod repetat. Într-o adresă către Recorder, CNAIR confirmă existența unui număr mare de fraude comise de această societate în ultimii ani. Destinații nereale ale transporturilor, nedeclararea corectă a locului de descărcare și folosirea de acte false. Dar CNAIR poate constata nereguli numai la punctele de frontieră, nu și pe șoselele țării sau prin descinderi la sediile firmelor de transport. Aici atribuțiile de control îi revin unei alte instituții, Inspectoratul de Stat pentru Controlul în Transportul Rutier, ISCTR. Sesizat de CNAIR să verifice la sediu activitatea societății Amy and Laura Spedition, ISCTR nu a descoperit nicio neregulă. Cum firma Amy and Laura Spedition are sediu în Mureș, a mers la biroul județean al ISCTR pentru a afla ce fel de controale au făcut la societatea indicată de CNAIR. Și aici trebuie să fie pe undeva sediul inspectoratului. Hai să vedem. Aici e sediul Inspectoratului de Stat pentru Controlul în Transportul Rutier. Uite, se văd mașinile de control ale instituției. Dar ce e surprinzător este că tot aici e sediul firmei Amy și Laura Spedition. Adică inspectoratul stă în chirie, în clădirea unde și are sediul firma. Cea mai mare firmă din zonă de transport. Vă dați seama cum e asta? Adică polițistul e chiriaș la cel pe care trebuie să-l controleze, la potențialul hoț. Problema este că sursele mele din vamă spun că această situație este folosită de angajații de la această firmă pentru a intimida pe funcționarii care vin în control. Le transmit că ei sunt atât de puternici încât au inspectoratul la degetul mic și ca argument spun că oamenii de la ISCTR stau în gazdă la ei în curte. Bună ziua! Alex Nedea, sunt jurnalist la Recorder și vreau să vorbesc cu dumneavoastră, să vă întreb ce controale ați făcut la firma asta unde stați cu chirie aici. Există la noi centru de presă, nu sunt în măsură să vă ofer detalii. Dar cum e posibil ca un inspectorat care trebuie să verifice transporturile rutiere să aibă sediul chiar la o firmă de transporturi rutiere? Vă rog să vă adresați instituției la sediul central, nu sunt în măsură să vă ofer detalii. Aha. Dar verificați firma asta unde stați cu chirie? Da. Da? Vă verificați gazda cum ar veni? Nu. Nu? Nu. Păi cum? Dar nu e gazda dumneavoastră. Da. Angajații de la Amy și Laura aveau și au în continuare un tupeu atât de mare, încât în discuțiile cu lucrătorii din agențiile de control și încasare spuneau: domnule, dă-ne drumul, lasă-ne așa, uite, ia 200 de euro, n-avea tu grija noastră că ISCTR-ul e închirie la noi, nu ne oprește nimeni.
Trebuie doar să trec de tine. Și acolo unde un controlor îndrăznea să le mai pună întrebări sau să le ceară acte justificative pentru a limite autorizație, de multe ori amenințau. Vedeți că o să vă dăm afară, noi avem relații mari și o să vă dăm afară. Aveți grijă ce ne cereți. Reprezentanții firmei Emi and Laura Spedition au refuzat să ofere un interviu, dar ne-au transmis că toate ilegalitățile cu care au fost prinși sunt fie accidente, fie din vina clienților. Dar firmele de transport nu sunt decât o cărămidă din piramida grupurilor de interese care au acaparat vămile României. Sursele noastre susțin că la bază se află controlorii de trafic corupți. Aceștia încasează șpaga de la transportatorii care plătesc pentru a nu achita taxele reale către statul român. O parte din sumele colectate în punctele vamale pleacă mai departe către vârful piramidei, șeful de tură, șeful de agenție județeană și lideri politici din regiune. În 2019, procurorii DNA au descins la filiala PSD Arad. 4 parlamentari social-democrați au fost trimiși în judecată întrucât și-ar fi folosit influența pentru împărțirea unor posturi mult râvnite în interiorul sistemului de șpagă din vămi, cele de controlori de trafic. Nu, nici vorbă de așa ceva. Intervenții pentru nici vorbă, nici vorbă, nici vorbă. S-au făcut angajări la ordin politic? Dar se încasau bani ca să se declare greutăți mai mici la tiruri? Nu cred așa. Ce știți despre șpăcile care se dădeau pentru a trece camioanele mai grele? Conform anchetei procurorilor, politicienii arădeni aveau interesul să plaseze oameni de încredere în posturile aparent insignifiante de controlori de trafic, întrucât aceștia colectau șpăgile din vămi. Ce calitate aveți, suspect? Domnul Căprar, spuneți-mi, v-au dat calitate de suspect în acest dosar? Treceți pe roșu, domnul Căprar. După ancheta de la Arad s-a putut observa un fenomen extrem de interesant. Valorile diferitelor taxe încasate de statul român în Vama Nădlag au explodat. De exemplu, taxa pentru camioanele second-hand care tranzitau România era inexistentă în visteria statului înainte de descinderile procurorilor. Dar după descinderi, sumele au crescut vertiginos. Alo, bună ziua, domnule Căprar, Alex Nedea e numele meu, sunt jurnalist la Recorder. Vă sun pentru că realizăm un material de presă despre corupția din văm și dumneavoastră aveți un dosar penal legat de acest fenomen. Da, și știți că într-un dosar penal care nu este închis, în mod normal și corect nu se poate vorbi. Ce vreți să vă spun eu de dosarul ăsta sau ce vreți să vă spun eu mai clar? Că vă spun. Orice ce nu mă incriminează, nici pe mine, nici pe dumneavoastră la final. Păi ce puteți să ne spuneți? În primul rând că sunt nevinovat eu. Mai departe, nu-i treaba mea, e treaba instanței să-și spună cuvântul. Dar cum vă explicați că imediat după deschiderea acestui dosar penal, încasările în Vama Nădlag 2 au crescut brusc? Valoarea taxelor pur și simplu a explodat. Dar nu-i treaba mea asta. Că e așa, că nu e așa, dumneavoastră aveți certitudinea că e așa sau nu e așa, nu-i treaba mea. După acest scandal, Dorel Căprar n-a mai prins un loc pe listele PSD pentru alegerile parlamentare din 2020. Se poate lăuda totuși cu o experiență de 8 ani în Camera Deputaților, după ce la începutul carierei profesionale a lucrat 4 ani ca șofer de camion. Experiența în domeniul transporturilor rutiere pare să conteze decisiv în CV-ul politicienilor din județele de graniță. Un alt parlamentar PSD de Arad, Eusebiu Manea Pistru, a lucrat 10 ani ca mecanic auto și vânzător de mașini, iar acum este la al 3-lea mandat în Parlamentul României. Acest tipar este valabil și la Giurgiu, un alt județ de frontieră important. Bună ziua tuturor! Vă mulțumesc frumos pentru că participați la conferința noastră de presă de astăzi. După cum bine știți, au avut loc alegerile organizației județene a Partidului Social Democrat Giurgiu. Vreau să le mulțumesc tuturor celor care au participat astăzi la această conferință pentru încrederea pe care mi-au acordat-o. Marian Mina este deputat PSD și președintele organizației județene a partidului. La începutul anilor 2000, după terminarea facultății de sport, s-a angajat în funcția de controlor de trafic la punctul de frontieră Giurgiu, unde avea ca principală atribuție încasarea taxelor la ghișeele vamale. Acum, am auzit ce a spus domnul Mina.
Și știu că domnia sa se pricepe oarecum la taxe, mai ales datorită faptului că a fost taxator la bariera de pricep depozite. la orice, credeți-mă, la orice mă Să pricep. știți că, în concret, aici avem o problemă pe care PNL-ul Iertați-mă, dar nu știam, în cel mai rău caz, în momentul în care va prelua conducerea Am fost inspector vamal, uite, spun eu că te cunosc. Oamenii prin fluturi cu băsul, da. Nu, dar sunteți... Apropierea de liderii locali ai partidului l-a propulsat în carieră, ajungând pe rând șeful Agenției de Control și Încasare Giurgiu și director al Regionalei de Drumuri și Poduri București. În 2009, când Marian Mina era șeful Agenției de Control și Încasare, ziarul Adevărul scria despre reținerea mai multor controlori de trafic din subordinea sa pentru luare de mită. Aceeași publicație susținea că o parte din sume ajungeau la Marian Mina. Printre controlorii reținuți atunci se afla și o anume Dana Costea. Astăzi, după 13 ani, o găsim în aceeași funcție, la fel ca pe soțul ei. În toți acești ani, salariile lor au fost aproape de minimul pe economie, însă colegii lor vorbesc despre afișarea unui nivel de trai mult peste nivelul veniturilor oficiale. Aceștia locuiesc într-una dintre cele mai mari vile din centrul municipiului Giurgiu. Imobilul e atât de mare încât soții Costea n-ar putea nici măcar să încălzească întreaga suprafață cu banii din salariu. Am vrut să aflăm direct de la ei cum au reușit să-și organizeze veniturile atât de bine. Am întâlnit-o pe Dana Costea chiar când se întorcea de la serviciu și își parcase mașina în fața vilei unde locuiește. Doamna Costea, nu? Numele meu e Alex Nedea, sunt jurnalist la Recorder. Vreau să vă întrebăm, dumneavoastră lucrați la VAMA, sunteți controlor de trafic, aveți un salariu modest. Din ce bani ați avut să vă faceți casa asta așa mare? Nu? Dar cu e. Și mașina e destul de scumpă. Nu mai știe doamna unde stă. Funcția de controlor de trafic deținută de soții Costea este una dintre cele mai prost plătite slujbe din sistem, dar cu toate acestea este și una dintre cele mai râvnite. De ce? Ne spune chiar un controlor de trafic. Salariile sunt mici pe principiul că lăsați că nu rămâneți voi numai cu salariu. Asta era lozinca. Nu rămâneți voi numai cu salariu, știi? Și cam asta ne ziceau și cei din conducere când mergeam să cerem mărire. Până de curând, salariile erau chiar mai mici decât ale unei femei de serviciu dintr-o instituție publică, adică vă dați seama. Mirajul funcției de controlor de trafic îi face pe unii funcționari din punctele vamale să ia decizii greu de înțeles. Cred că în ultima perioadă, în ultima lună, era un consilier juridic la sediul ACI Giurgiu, cred că avea în jur de 6.500 de lei lunar și a trecut la un salariu de 3.500. A trecut pe funcția de control de trafic. A solicitat, a și dat examen pentru acest post. El a venit cu un salariu la jumătate? Da. De ce oare? Octavian Cătălinoiu este membru PSD și până de curând a fost consilier juridic la Agenția de Control și Încasare Giurgiu. Cu toate acestea, a dat concurs pentru o poziție inferioară în organigramă și implicit mai prost plătită. Și-a dorit cu orice preț să devină controlor la ghișeu. Bună ziua, domnul Octavian Cătălinoiu. Alex Nedea e numele meu, sunt jurnalist la Recorder. Vă sun pentru că vreau să vă întreb despre situația dumneavoastră legată de noul loc de muncă. Dumneavoastră ați fost consilier juridic la Agenția de Control și Încasare Giurgiu până acum câteva luni, unde aveați un salariu rezonabil. Vreau să vă întreb de ce ați ales să ajungeți controlor de trafic unde salariul este mult mai mic. Nu pot vorbi momentan. Sunt puțin prins, vă rog să reveniți mai târziu. De ce nu puteți vorbi? Sunt ocupat. Cu ce? Sunt ocupat, mulțumesc frumos, la revedere. În lipsa unor răspunsuri ale celor direct implicați, putem doar să presupunem care sunt motivele pentru care posturile din ghișee sunt atât de vânate. Trebuie doar să ne uităm în trecut. Fraudă de proporții la stațiile de taxare de pe podurile Giurgiu și Giurgeni. 13 angajați sunt suspectați că au încasat bani de la șofer și au eliberat bonuri fictive. Cei anchetați ajungeau să plece acasă după o singură tură și cu 2000 de euro, iar banii furați ar putea ajunge la 3 milioane de euro într-un an. Vama Giurgiu este o vamă din România unde se solicită o taxă de pod. Ancheta din 2013 arăta că taxa de pod pentru camioane ajungea direct în buzunarele controlorilor de trafic.
Potrivit raportului de control întocmit atunci, furtul a putut fi probat după ce zeci de tiriși care apăreau pe camerele de filmat plătind taxa de pod nu mai figurau și în evidențele statului, semn că banii ajungeau în alte buzunare. Iată cum reușeau operatorii să fraudeze sistemul. Un angajat se postează în fața camerelor din momentul în care un camion intră în stație până când acesta dispare. Sistemul nu înregistrează numărul de înmatriculare al mașinii, permițând astfel operatorilor să ascundă încasările. O altă metodă la care apelau cei suspectați de fraudă este dirijarea camioanelor astfel încât să treacă pe la taxare la o distanță considerabilă față de camera de supraveghere. Numerele de înmatriculare nu mai sunt astfel vizibile pe imagini, iar banii colectați de la șofer puteau merge în buzunarele angajaților CNADNR. Ne-am întrebat ce s-a întâmplat cu funcționarii depistați în timpul acelui control. Cam lucrez, sunt la serviciu, foarte mulți, cu mici excepții. Unde? Tot pe aceleași posturi? Sau? Da, unii da, pe aceleași posturi, da. Controlul de trafic, adică protejarea infrastructurii rutiere din România. Și cum vedeți lucrul acesta? Nu știu cum, da. Atipic, să-l numesc mai... Deși Comisia CNAIR, care a făcut ancheta, a propus concedierea tuturor controlorilor implicați în scandalul de corupție, aceștia au fost salvați de Marian Mina, pe atunci director la Regionala de Drumuri și Poduri București. Un raport al Corpului de Control al Ministerului Transporturilor arăta că în 2014 Marian Mina i-a adus înapoi la locul de muncă pe controlorii de trafic prinși cu frauda. Motivul? Suspendarea celor 9 angajați ar fi dus la îngreunarea activității. Practic, Mina a decis ca activitatea din vamă să funcționeze ca și până atunci, cu oameni acuzați de șpagă, rămași în continuare la ghișee. Puterea pe care Marian Mina o avea încă din acea perioadă era etalată nu doar prin astfel de decizii, ci și printr-un stil de viață care depășea posibilitățile sale din declarația de avere. Dușmanii poartă pică, dar n-au valoarea mea și toată viața lor calcă în urma mea. În 2015, Marian Mina a făcut o nuntă fastuoasă, cu maneliști celebri ale căror onorarii depășeau veniturile sale oficiale pe un an întreg. Nașul de cununie al lui Marian Mina a fost baronul PSD de Giurgiu, Nicolae Bădălău. Nașa lui din partea domnului Marian, pentru soția domnului Bădălău. Un an mai târziu, Marian Mina devenea președintele Consiliului Județean Giurgiu și își netezea calea către șefia PSD Giurgiu, care vine la pachet cu statutul de cel mai influent om al județului. Dați-mi voie să mulțumesc conducerii partidului care astăzi a fost alături de mine și care mi-au dat o mare forță și trebuie să vă recunosc că aveam nevoie de așa ceva. Cu forța celui mai mare partid al țării în spate și cu insigna de parlamentar prinsă la rever, influența lui Marian Mina în sistemul vamal pare să continue și astăzi. Unul dintre apropiații lui și în același timp soțul unei colege de partid și de parlament a fost împins către șefia Regionalei de Drumuri și Poduri București, care gestionează Vama Giurgiu. Este vorba de Daniel Augustin Dinu, soțul deputatei Cristina Elena Dinu. Accederea lui Dinu în această funcție a fost precedată de articole de presă care anunțau dinainte că acesta urmează să câștige un concurs ca inginer mecanic în Regionala Buzău, iar ulterior să fie detașat direct la vârful Regionalei București. Faptul că Marian Mina a rămas atașat nu doar sentimental de activitatea din Vama Giurgiu avea să ni se confirme inclusiv pe parcursul acestei documentări. A doua zi, după ce am fost la Giurgiu și am confruntat-o pe Daniela Costea, considerată o protejată a lui Marian Mina, avea să se întâmple un lucru cel puțin interesant. Site-ul Giurgiu pe surse a postat din senin un articol cu titlul "Mina urmează să fie atacat", menționând că e pe cale să apară o investigație a unei publicații din București. În articol se strecoară informația că investigația va atinge corupția din vămi și se pregătește din timp justificarea unei răzbunări politice asupra lui Marian Mina. Liderul PSD Giurgiu nu face un secret din faptul că păstrează o relație apropiată cu controlorii de trafic din vamă. Sursele noastre spun că Mina se întâlnește cu angajații din punctul de frontieră în fiecare sâmbătă, la aceeași oră și în același restaurant. Am vrut să verificăm dacă informațiile surselor noastre sunt adevărate, așa că într-o dimineață de sâmbătă l-am așteptat în fața localului. Bună ziua, domnule Mina, Alex Nedea, sunt de la Recorder, suntem jurnaliști la București.
Vreau să vă întrebăm care e motivul pentru care în fiecare sâmbătă la ora 10 vă întâlniți cu angajați din VAM aici, la acest restaurant. Sunt prietenii mei, dar nu mă întâlnesc cu angajați din VAM, mă întâlnesc cu toți prietenii. Pentru că sursele noastre spun că încă ați coordona în calitate de deputat activitatea... De ce? În calitate de politician. Nu coordonați activitatea din VAM. Nu mai am nicio legătură de ani de zile, dar marea majoritate sunt prietenii mei, marea majoritate sunt colegii mei și normal să vorbesc cu ei. Da. De ce să nu vorbesc? Chiar mă bucur că m-ați că m-ați contactat, pentru că așa cum dumneavoastră spuneți că aveți surse, așa toată lumea în Giurgiu vorbește de reportajul ăsta și chiar mă așteptam să mă contactați și pe mine, pentru că așa este normal să vorbiți și cu mine. Dar dumneavoastră... Un oraș fiind atât de mic cum este Giurgiu, vă dați seama că știm și noi. Aflăm. Deci mă așteptam, v-am spus, eu chiar mă bucur că stăm de vorbă. Da? Ok, atunci vreau să vă întreb, în 2014, dumneavoastră erați director la Regionala de Drumuri și Poduri București. Da. Care a fost motivul pentru care i-ați adus înapoi la locul de muncă pe angajații care au fost prinși, conform unei anchete interne, că își însușeau taxa de pod? Sincer nu mai știu care a fost motivul, dar nu i-am adus de capul meu. Dacă acei oameni s-au întors înapoi, s-au întors cu aprobarea directorului general în primul rând. Probabil, nu mai țin minte, că la vremea respectivă lipsă de personal, pentru că alt motiv nu cred că ar fi putut să fie. Lipsă de personal. Da, lipsă. Păi și acum este lipsă de personal. Dar chiar acel personal a fost prins că nu încasa această taxă de pod. Chiar a fost prinsă de colegii dumneavoastră. Dar nu sunt eu în justiție să iau măsuri împotriva lor, să-i condamn eu. Păi nu, dar sau să le fac ceva. Erați șeful lor. I-am suspendat, cred, la momentul respectiv, iar ulterior, din lipsă de personal, probabil i-am adus înapoi. Dar vi se pare normală această hotărâre? Dar nici anormal nu mi se pare. Păi cum? Deci forțat de împrejurări, nici anormal nu mi s-a apărut. Dar de unde ați avut bani să plătiți lăutari la nunta dumneavoastră? Păi din salariu, dar ce trebuia să-mi iau corul bisericii la nuntă? Păi salariul dumneavoastră era până în 10.000 de euro anual. Da, și am factură la tot ce s-a întâmplat la nuntă. Păi n-ați mâncat din banii aia? Am factură la absolut tot ce s-a întâmplat la acea nuntă. Într-un an de zile ați încasat, conform declarației de avere, până în 10.000 de euro. Așa. De unde ați avut bani? Eu până atunci n-am muncit? Ce am făcut? Am stat și m-am uitat la soare? Păi nu, dar veniturile dumneavoastră pe tot anul erau de 10.000 de euro. Cum v-ați permis până anul acela eu nu am lucrat? Ce am făcut? Am fost șomer? Păi da, ați avut venituri modeste. Am impresia că dumneavoastră căutați acum carul cu fân. Așa cred eu, asta e părerea mea. Ok, bine, mulțumesc. E cu tentă tot ce faceți. Eu știu tot, evident că știu de...